Salutare tuturor! Astăzi cu toții suntem triști și dacă nu chiar puțin îngrijorați datorită situației dramatice din țara vecinilor noștri. Cred că cu toții am rămas cel puțin surprinși zilele acestea de invazia recentă a lui Vladimir Putin din Ucraina. Sincer, cred că nici nu putem să ne explicăm cum după mii de ani de evoluție încă suntem atât de proști să mai facem războaie pentru a demonstra practic cine o are mai lungă sau mai mare. Însă, în aceste vremuri cumplite și deosebit de sângeroase, toată lumea caută o scăpare sau alternative. Putem vedea cum vieții oameni se refugiază lăsând totul în urmă datorită fricii și groazei de a pierde chiar și viața care le-a mai rămas. După ce au pierdut tot ce mai aveau fizic, adică casă, mașini și loc de muncă, iar unii dintre ei poate chiar și pe cei dragi, de cele mai multe ori oamenii pleacă la drumuri lungi și anevoioase cu ce mai au pe ei și cam atât. Iar mulți alerg să pornească pe acest drum cu autovehiculul personal. Pleacă practic la un drum lung și încearcă să pună o distanță cât mai mare între ei și zonele de conflict. Iar asta într-un timp cât mai scurt pentru a reuși să-și protejeze familia. Așa că astăzi am decis să vă prezint într-un clip destul de scurt câteva mașini numai bune de fugit din fața războiului. Știu că sună ciudat, însă situația este de așa natură că am considerat util acest clip. Însă, înainte să încep această listă, vreau să enumăr câteva din calitățile obligatorii pe care aceste mașini de război trebuie să le aibă. În primul rând, ele trebuie să fie fiabile, robuste, să aibă o complexitate tehnică redusă, o instalație electrică cât mai bună, spațiu suficient înăuntru, capacitate de trecere bună pentru drumuri mai mult sau mai puțin prietenoase, motoare cât mai simple și robuste, fără nimic tehnologii fancy-trancy, și de preferat fără electronică sau cu electronică cât mai puțină și robustă. Iar apoi este foarte importantă capacitatea de a merge cu combustibili nu tocmai calitativi. Bun, acestea fiind spuse, haideți să vă enumăr care sunt mașinile la care m-am gândit eu și care, din punctul meu de vedere, se încadrează cel mai bine în aceste criterii care tocmai le-am menționat. Pe locul 1 și una dintre mașinile care mie îmi plac destul de mult este Toyota Hilux, în special generația a 5-a și a 6-a. Este o camionetă foarte bine făcută și îndrăgită din păcate de mulți răufăcători, tocmai pentru că este fiabilă și foarte capabilă în off-road. Vine cu motoare bune, robuste, motoare diesel de capacitate relativ mică, adică 2,4 și 3 litri, care sunt fiabile și consumă relativ puțin pentru o mașină destul de mare cum este Hilux-ul. Iar chestia asta îți oferă o autonomie destul de decentă, ceea ce este utilă în vremuri de criză. De asemenea, motoarele, fiind de generație mai veche, acceptă și combustibili mai slabi, ceea ce din nou este foarte de folos în vremuri rele. Sistemul 4x4, care este prezent pe această camionetă, este foarte capabil în off-road și permite deplasarea îndelungată în afara drumurilor. Bineînțeles, în bena din spate se pot transporta obiecte foarte voluminoase în cazul în care vrei să mai salvezi din lucrurile pe care le ai. Bun, următoarea mașină de pe listă, următoarea mașină care este pe locul 2 practic, este Toyota 4Runner generația a 2-a și a 3-a. Este practic o colegă de platformă a camionetei Hilux, ce am menționat-o anterior, și vine cu aceleași avantaje și calități, cu excepția benei pentru transport. Trecem mai departe, ajungem la locul numărul 3, unde avem tot o mașină Toyota și anume Toyota Land Cruiser J80. Este o mașină supremă, în special o mașină supremă pentru off-road, care vine cu motoare pe benzină, ce sunt motoare aspirate natural, vine cu motoare diesel, care sunt și ele aspirate natural, sau motoare turbo-diesel. Probabil este cel mai fiabil off-roader care există, iar sistemul 4x4 permanent aduce avantaje majore în terenul accidentat. Poate să fie folosită foarte mult în afara drumurilor, fără probleme. Singurul ei dezavantaj și motivul pentru care am pus-o mai jos în listă, deși tehnic vorbind era bună, sunt motoarele mari. Motoare mari care consumă mult mai mult decât cele care sunt pe Toyota Hilux sau Toyota 4Runner. Iar în vremuri de criză, combustibilii se găsesc mai greu, iar asta mă face să scad în clasament această mașină. Bun, acum pe locul 4 vin seriile 700 și 900 de la Volvo. Acestea sunt mașini suedeze deosebit de calitative și sigure. Au spațiu suficient de mult și sunt renumite pentru fiabilitatea lor excepțională și capacitatea de a rula sute de mii de kilometri doar cu o mentenanță ordinară. Aceste mașini sunt confortabile și de o calitate foarte bine realizată. Ca și dezavantaje, aș nota totuși faptul că nu au sisteme de tracțiune integrală care te-ar putea ajuta în anumite situații
mai grele. Trecem la locul 5, care ne aduce tot mașini Volvo, dar de această dată este vorba de Volvo 850, S70 și V70. Ca și predecesoarele lor, menționate anterior, sunt mașini calitative și fiabile, însă au mai multe avantaje, și anume o vârstă mai mică, fiind modele mai noi, și disponibilitatea versiunilor 4x4, care, după cum spuneam, în situații de criză, pot face diferența. Acum, trecem mai departe și ajungem la locul 6, unde avem încă un Volvo, al treilea de pe listă, însă este o mașină mai recentă, de producție mai recentă, și anume Volvo XC90 prima generație. Este un SUV mare, confortabil, deosebit de fiabil și calitativ, spațios și, cum spuneam, produs recent, relativ recent. Acesta are motoare bune, transmisii bune, calitatea fabricației este bună, este foarte rezistent la uzură, iar sistemul 4x4 este bun sau suficient de decent pentru a face față drumurilor mai proaste. Însă are și un dezavantaj. Fiind o mașină mai nouă și mai complexă, nu acceptă combustibili proști pentru prea mult timp. Tocmai de asta este abia pe locul 6. Trecem mai departe la locul 7, unde avem și o primă mașină nemțească, și anume Mercedes W124. Acesta este un model extraordinar de fiabil, renumit mai ales pentru motoarele diesel, care sunt foarte rezistente și au un consum relativ redus. Mașina este confortabilă și vine cu motoare care rezistă condițiilor grele de drum. Bun, acum, ca să nu lungesc foarte mult clipul ăsta, o să trec foarte repede în revistă încă câteva mașini care sunt numai bune de fugit în lume. Toyota Corolla, și aici vorbim despre mai multe generații, inclusiv cele după anii 90, și cred că pot fi luate în considerare chiar până prin anii 2010. Apoi, din nou, Toyota RAV4, în special primele generații, deoarece erau mai simple constructiv și erau destul de bune în off-road. Apoi vorbim de Honda Civic, care la fel sunt mașini foarte bune și în general generațiile astea a 5-a, a 6-a și a 7-a sunt mașini bune, fiabile. Mai departe trecem la Honda HR-V, prima generație, care a fost o mașină foarte reușită. Vreau să menționez apoi și Mitsubishi Lancer, generațiile 6, 7, 8, poate și 9 și 10, dar în general astea 6, 7, 8 sunt bune. Iar apoi, ca și mașină mai micuță, vreau să menționez o Honda Jazz, care este o mașină compactă, cu motoare pe benzină foarte fiabile, simple și cu electronică de calitate. Iar motoarele astea mici au un consum destul de mic, care în situațiile astea de criză este un avantaj. Apoi aș vrea să menționez Volkswagen Passat B5, care este un model foarte drag românilor, emblematic practic pentru mașinile germane. Ajunge să aibă uneori probleme totuși cu electronica, însă motorul diesel, în special cel diesel, este un motor foarte bun, mai ales motorul acela ALH, care este foarte, foarte cunoscut. Practic este o mașină mare, confortabilă, cu un consum redus, ce poate parcurge intervale impresionante, fără să necesite o mentenanță anume și la care poți să-i mai scapi motorină din aia de la tiriști, ca să zic așa. Bun, și ultima mașină cu care am terminat această listă este Audi 80 B4, un model mai vechi, cu motoare diesel foarte fiabile și cu un consum destul de redus. Este o mașină cu o mecanică simplă și o electronică acceptabilă, la fel de simplă și ea, ce poate fi folosită în vremuri de nevoie cu succes. Iar cam asta a fost lista cu mașini bune în vremuri de criză. Într-adevăr, este o listă destul de lungă pentru a satisface cumva toate buzunarele și toate nevoile, zic eu, însă să sperăm că nu o să avem niciodată nevoie de ele. Să sperăm că niciodată nu o să trebuiască să ții mașina, familia, câinele, purcelul și să trebuiască să fugi din țară. Modelele prezentate sunt cam toate disponibile în Europa, chiar cu motoarele pe care le-am menționat, însă acum aș vrea să nu se înțeleagă greșit mesajul meu din acest clip și să nu fie interpretat în niciun fel. Pur și simplu, văzând situația familiilor din Ucraina, care fug din calea războiului cu ce apucă, am zis practic să fac acest clip care sper să vă ajute într-un fel sau altul. Însă, din nou, nu vreau să interpretați acest lucru sub nicio formă. Iar pentru tot ce am vorbit acum și pentru toate mașinile prezentate, o să las în descriere mai multe linkuri către Wikipedia, unde veți găsi mai multe detalii despre toate aceste mașini. Bun, acestea fiind spuse, cam asta ar fi tot pentru astăzi. Să ne auzim cu bine data viitoare.